there anyone who wants to add anything or ask? Oricine vrea să întrebe sau să spună ceva? Din sală? In the back. Yes, wherever. Thank you. Can you just yell it out? Poți să strici tare? Okay. Loud voice. You said that in the body of light we have patterns of sacred geometry. And we have 5 patterns. We have many, it's very Avem complex. mult mai multe, e foarte complex tiparul. The 5 platonic solids from sacred geometry, do they correspond? Corespund cu ce? These patterns that you mentioned from the body of light the same as the platonic solids? I think this is something that when you sit in meditation you can ask for more details. Cred că poți să ceri tu în meditație mai multe detalii tehnice. You know, because we're all interested in different things. Pentru că pe toți ne interesează altceva. For example, I was very interested in angels. De exemplu, pe mine m-au interesat îngerii. You know, why is it that all the angels appear to have wings? De ce oare toți îngerii au aripi? And when you look, they don't actually have wings. Ei nu au aripi de fapt. But out of all of us, Dar din noi toți, when you look coming out of our bodies of light, când tu te uiți la ce iese din corpul nostru de lumină, there is an arrangement of sacred geometric patterns that appear to be wings. există un fel de aranjament de tipare geometrice care apar ca ar fi niște aripi. So every human being has this pattern of sacred geometry coming out from their body of light that almost looks like wings. Și fiecare ființă umană are acest tipar de geometrie sacră, de lumină care arată ca niște aripi. Through that combination of those patterns of energy, we have the ability to express our angelic nature. Și în această combinație de tipare de energie, noi avem abilitatea să ne exprimăm natura angelică. It's so interesting what the angelic part of us likes and responds to. Și atât de interesant ce îi place naturii noastre angelice și la ce răspunde ea. For example, I've noticed when people have a strong emotional body addiction to the pleasure of food. De exemplu, am observat că atunci când oamenii au un atașament emoțional puternic spre plăcerea de a mânca hrană fizică, all that disappears when they get creative. Asta dispare când devin creativi. When they start composing music, Când încep să creeze muzică, or playing music, să cânte muzică, when they start painting, să picteze, when they're engaged in some highly creative activity. când fac activități profund creative, Everybody's emotional body's addiction for the pleasure of food switches off. pentru toată lumea se închide dependența emoțională de hrană. Have you noticed that? Ați observat și voi asta? Yeah, when you read a book that Când citiți o absorbs carte you, care vă absorbe, uitați să the mâncați. whole day goes by and you never think about breakfast, lunch or dinner. Toată ziua trece și nu vă gândiți la mic dejun plus cină. Have you noticed when you meet somebody and you fall in love that you stop thinking about food? Când întâlniți pe cineva și vă îndrăgostiți, uitați de mâncare. You're so present, you're so engaged with this one. Sunteți atât de prezenți și de conectați cu aceștia. Have you noticed when you watch a movie you really love? Ați observat când vedeți un film care vă place, You get so engaged sunteți atât de conectați, de that you absorbiți, don't think about this usually. că nu vă mai gândiți la mâncare. So everybody has within their light body Deci toată lumea are în corpul de lumină different pattern arrangements. aranjamente și tipare And diferite. those pattern arrangements are aranjamente they're allowing you to deliver certain patterns of energy in your divine blueprint to this planet. vă permit să aduceți anumite tipare de energie prin amprenta voastră divină pe această planetă. So no one's bodies of light are the same. Deci nici un corp nu seamănă cu altul. Because we're all so unique. Pentru că suntem atât de unici. You know, some of you are bringing in all sorts of different levels of creativity, of amazing music or healing modalities or art or new sciences. Unii dintre voi aduceți tehnici atât de noi, de muzică, de artă, de vindecare sau de științe noi. And so even within your body of light, there's layers within layers within layers of these sacred geometric patterns. Și inclusiv în corpul vostru de lumină sunt straturi și straturi și straturi de tipare geometrice. All the different layering within your body of light are all doorways to accessing all sorts of dimensions. Și toate aceste straturi sunt uși spre a accesa dimensiuni diferite.
So as we always say to everybody, when you're in meditation, ask to see if it interests you. Și așa cum spunem tuturor de fiecare dată, când ești în meditație, cere să vezi ceea ce te interesează pe tine. But again, people meditate for different reasons. Dar din nou, oamenii meditează pentru motive diferite. You know, some people just meditate to just let go of the external busyness and just Unii doar ca să se relaxeze și să renunțe la agitația externă. Some people meditate to explore the eternal now because we know that the monkey mind mental body likes to live in the future and the past, and the place it really rests is in the now moment. Alții ca să exploreze eternul acum, pentru că știm că mintea maimuței e tot timpul în trecut sau viitor și se relaxează doar în prezent. So did we answer your question? Ți-am răspuns întrebării? Yeah. Just play, explore. Joacă-te și explorează. There was another beside you. Mai era lângă tine o altă întrebare? Vreau să știu ce înseamnă un corp de lumină galben-auriu. I would like to see what light body, yellow, golden yellow means. Yeah. Again, remember how your light body reveals itself can change every time you unzip. Amintiți-vă, felul în care vi se arată corpul vostru de lumină poate fi diferit de fiecare dată când desfaceți fermoarul. For some people, the first time you unzip, it reveals itself a certain way. Pentru unii oameni, prima oară când desfaceți fermoarul, vi se arată într-un anumit fel. Then the next time they unzip, it reveals itself a slightly different way. Data viitoare vi se arată puțin diferit. I always say that when you're in deep meditation, in the experience, Eu mereu spun, când ești în meditație profundă, în experiență, that's the time for you to go into deep communion. atunci e momentul să intri în comuniune So profundă. whatever's happening, Deci orice se întâmplă, ask, hey, what does this mean? întreabă ce înseamnă asta. Okay, here's the symbology. Okay? Uite, aici e I'm simbolistica. not clear what it means. Nu înțeleg ce înseamnă simbolul What's ăsta. the meaning of this color spectrum? Ce înseamnă culoarea asta, de exemplu? What's the meaning of this image? Ce înseamnă această imagine? I'm not getting it. Give me clarity. Nu pricep, dăm claritate. It's your vision, it's your experience at the time. That's the time to ask for clarity. E viziunea ta și experiența ta din moment, atunci e momentul să ceri claritate. And similarly too, there are many people who are visionaries and they get clarity in a meditation and then they want to manifest it in the physical world and give birth to it before it's ready. De asemenea, sunt mulți oameni care sunt vizionari și li se arată ceva în meditație și apoi vor să aducă asta în materializare și să-i dea viață înainte să fie gata. And then you wonder why it's not being fully received. Și apoi te întreb de ce oare nu se întâmplă. It's because you're trying to manifest something whose pattern is incomplete. Pentru că tu încerci să materializezi un lucru al cărui tipar este incomplet. So when you're receiving these downloads in meditation, these insights, Deci când primești aceste viziuni și aceste descărcări de informații în meditație, before you try to manifest it into physical reality, înainte să încerci să le materializezi în plan fizic, just say, have I received everything now? întreabă, am primit acum toate informațiile? Is it complete? E complet acum? So we're going to move on this afternoon for some simple testing methods that some of you haven't learned yet from being with me. După masă vom merge spre metode simple pe care unii dintre voi deja le știți, de a testa. Others not. Alții poate nu le știți. But we'll take, is there anyone else with a question? Anything with Mai sunt someone like întrebări that? înainte de asta? Yes, over here. Da. So, this meditation can fully substitute Meditația asta poate înlocui în întregime other meditations you recommend, for example, in the Buddha Hospital. alte meditații? Yeah. Da. One of the things that I love as a channel, we're all channels, Unul din lucrurile care îmi plac mie ca și canal, noi toți suntem canale, that when we tap into universal mind, there's endless wisdom. adică atunci când intri în contact cu mintea universală, există înțelepciune infinită. Some people will deliver a system and that's what they share year after year after year after year. Unii oameni ar primi un mesaj și îl împărtășesc an după an după an după an același sistem. The systems we share are always reflecting human consciousness at the time. Dar sistemele pe care noi le împărtășim tot timpul reflectă conștiința umană din acel moment. For example, in 1993, I used 21
one-day process initiation to convert the body to live on light, although I didn't do it for that reason and it was a gift I wasn't expecting. De exemplu, în 93 am primit programul de 21 de zile, programul pranic, ca să treci corpul de pe hrană fizică pe hrană pranică și a fost ca un dar, nu l-așteptam acest sistem. That technology was suitable for consciousness of 1993. Și tehnologia respectivă era potrivită pentru conștiința din 93. When I wrote the book, The Food of Gods in 2002, that technology was suitable for consciousness of 2002. În 2002 am scris cartea cu hrana zeilor, aceea era potrivită pentru conștiința din 2002. It's now 2015. Acum suntem în 2015. And especially since the end of 2012, there's been a huge blossoming of human consciousness in our world. Și mai ales după finalul lui 2012 a fost o înflorire a conștiinței uluitoare în lumea noastră. You can see that everywhere you look. Și poți vedea asta peste tot unde te uiți. But one of the things that I recommend that people do, Și unul din lucrurile pe care le recomand ca oamenii să-l facă ask to see existence, e să ceri să vezi existența. not through your human eyes. Nu prin ochii tăi fizici, Ask for the alignment of your human eye vision to divine eye ci vision. cere alinierea vederii tale fizice cu vederea ochilor divini. If you ask to see existence and life in this world through the eyes of your essence nature, you see differently. Dacă ceri să vezi esența și lumea noastră prin ochii esenței tale, vei vedea diferit. We all carry this pure, already enlightened nature within us. Noi toți avem deja această natură internă iluminată. And all we have to do is decide what part of ourselves do we want to feed. Și tot ce trebuie să facem este să hotărâm care parte din noi vrem să o hrănim. We can feed our ego, our monkey mind, our human personality self, and that's kind of an interesting game. Ne putem hrăni ego-ul, mintea maimuță, personalitatea și un joc interesant. If you like to play duality. Dacă vă place să vă jucați în dualitate. You know, if you like to play with the forces of good and evil and right and wrong. Dacă îți place să te joci cu forțele bine, rău, corect, greșit. But I think we've all done that, yeah? Dar cred că noi am făcut deja asta. So then you put your energy to feed the divinity, the enlightened part of you. Îți pui energia în a hrăni divinitatea și partea ta iluminată. And people want it simple. Și oamenii vor lucrurile simple. I've noticed some different things in my own channels in the world since 2012. Eu observat lucruri diferite în channeling-ul pe care l-am făcut în lume. At the end of 2012, La final de on 2012, our YouTube channel, pe canalul de YouTube Facebook websites, și pe canalele de Facebook, the website, majority of our audience were women over 45. majoritatea audienței erau femei peste 45 de ani. Because thanks to Google Analytics, you can find these things out. Pentru că prin Google Analytics poți să afli informațiile astea despre vizitatori. End of 2012, Și la finalul 2012 that flipped. s-a schimbat. Now my dominant audience in our web channels Audiența mea acum pe canalele media are young men, sunt bărbați tineri, aged 18 to 25. între 18 și 25 de ani. That's interesting, E isn't it? interesant, nu așa? Very interesting. Foarte interesant. Young men aged 18 to 25 is my main audience now on our web channels. Bărbații tineri între 18 și 25 de ani reprezintă audiența mea principală The online. second biggest audience is men aged 25 to 34. Și a doua categorie de audiență e tot bărbați între 25 și 34. Now, these are the indigos. 28-34. These are the future. Ei sunt viitorul. And they want clarity. Și vor claritate. And they want things simple. Și vor lucrurile să fie And simple. they want stuff that works. Și chestii care funcționează. And this is an audience. They're not going to take the time to read the 38 books I've written. Și asta e audiență, nu o să treacă timp să citească 38 de cărți pe care le-am scris. They want music, they want dancing, they want videos, they want power words. Vor muzică, vor dans, vor videouri, vor cuvinte puternice. And so this new techniques of this way, unzip, tick, there you are, there's your breakfast, lunch and dinner. It's quick, yeah? Și tehnica asta cu desfă fermoarul, ai mic dejun, prânz și cină e rapidă, nu așa? You can eat like this, Poți mânca așa, or unzip, sau desfaci fermoarul there's your breakfast, lunch and dinner. și ai mic dejun, prânz, cină. Isn't that quick? Nu așa că e rapid. It's not complicated. Nu e complicat. Very simple. Foarte simplu. Unzip, Desfaci fermoarul, there's your breakfast, lunch and dinner. mic dejun, prânz, cină. That's your true power source. Aici e sursa ta de putere. So
The point now, Deci punctul is really you're more than ever before, just follow the call of your own heart. este că acum ajungi mult mai departe când îți urmezi chemarea propriei inimi. I mean, yes, I love this meditation. I love you, I love you, I love you. Da, adică îmi place meditația asta cu te iubesc, te iubesc, te iubesc. Tomorrow we're going to give you some really simple, powerful meditation Și mâine vă vom da o meditație simplă și foarte puternică. that I received in March this year. We haven't done this with you before. Pe care am primit-o în martie acest an, încă n-am făcut-o în And România. it's the keys of entry to the true beloved. Și este cheia spre adevăratul iubit. Everybody wants true love. Toată lumea își dorește iubirea adevărată. And whether we're male or female, we can have the grandest love affair we will ever know. Fie că ești bărbat sau femeie, poți avea cea mai minunată poveste de dragoste And posibilă. the way to stimulate this is simple. Și modul în care stimulezi asta e And simplu. we'll go into this tomorrow. Și vom face asta mâine. But I had a man come up to me in Vienna last year. Dar anul trecut în Viena a venit la mine un bărbat. And he came up like this. I was standing here. Și eu stăteam aici și a venit la mine așa. This is what he was doing. Așa Staring. făcea, se holbată. I can see you have wrinkles. Pot să văd că ai riduri. That's it. I'm not following you anymore. Gata, plec, nu o să te mai urmez. Sorry, it's so funny. I said, well, you do know that our message is that you should never follow anyone else anyway. You need to follow the teacher within. Și am zis, bine, știi că de fapt mesajul nostru este că nu trebuie să urmezi pe nimeni oricum, ci adevăratul maestru dinăuntru tău. He said, yes, but I've been following you for years and now you have wrinkles. Și el mi-a zis, da, că am urmat pe tine ani de zile și acum tu ai riduri. So obviously you're not an immortal. Deci, în mod evident, nu ești nemuritoare. Because I thought if you're being nourished purely by prana, you would never get old, and I see wrinkles. Pentru că am auzit că dacă treci doar cu prana, nu mai îmbătrânești și eu văd riduri la tine. And I just said to him, look, my body's magnificent. Și i-am zis, uite, corpul meu e uluitor. Really, the things I make it do is incredible. Chestiile pe care reușesc să le fac cu el sunt incredibile. I travel from climates in a day, from 50-degree heat to -10 in a day. Călătoresc într-o zi, dintr-un climat de plus 50 de grade la My minus body 10. has to adjust. Și corpul meu trebuie să se adapteze. I travel all around the world without ever taking physical food. Călătoresc peste tot în jurul planetei fără să mănânc hrană I live fizică in polluted cities. și prin orașe poluate. I'm in hotel rooms where I can't get fresh air. There's heating and air conditioning. Stau în camere de hotel fără aer curat și doar aer condiționat. I'm amazed at how well my body copes. Și sunt uluită de cât de bine face față corpul And meu. it serves me with great love. Și mă servește cu multă iubire. And I actually like my Și wrinkles. mie îmi plac ridurile mele. But it was so incredible, this reality. Atât de incredibil în realitatea Because asta. I would think that after spending time in our gatherings and reading all my books, that by now everybody's realized the true wisdom, the true power is with the inner teacher. Deci eu mă gândesc că după ce petreci timp în adunările noastre și mi-ai citit toate cărțile, toată lumea deja știe că adevărata înțelepciune e înăuntru. You know, I'm no one's guru and I'm nobody's teacher. Știți, eu nu sunt profesorul sau gurul nimănui. I'm just a friend. Sunt doar un prieten. I'm just a person who spends my time in perhaps a slightly different way to others. Sunt o persoană care îmi petrec timpul meu poate într-un mod diferit decât ceilalți. And the greatest commodity we have is time. Și cel mai prețios bun pe care îl avem este timpul. So we invite people to spend their time doing certain things. Și invităm oamenii să petreacă timpul făcând anumite And lucruri, one of those is meditation. printre care meditație. So I like this. I love you, I love you, I love you. Deci mi-e place meditația cu te iubesc, te iubesc, te iubesc. Because once I experienced this powerful release of the true beloved energy within me this March, I found that's all I could say to everyone I met. Pentru că atunci când am descoperit că atunci când eliberez suficient de energie din adevăratul iubit dinăuntrul meu, That being flooded with the true beloved energy changes you.
Asta e ceea ce pot să împărtășesc cu orice om pe care îl întâlnesc, să fii So inundat all cu you can iubirea say din from your Dumnezeu. heart when you meet people is, I love you, I really love you, I love you, I can see the essence you are and I love you. Tot ce pot împărtăși atunci cu fiecare e te iubesc, chiar îți văd esența și te iubesc cu adevărat. So I thought it would be nice this morning to begin with my favorite meditation. Și m-am gândit că dimineața era frumos dimineața că am început Has cu great meditația mea preferată, care e A foarte lot puternică. simpler than all the meditations you see in the Food of God's book. Mult mai simplă decât alte meditații pe care le vedeți în Hrana Zeilor. Imagine if they're your only meditations. Imaginați-vă meditațiile voastre, Stepping into the divinity you are from there, just sending love through all levels of your own being and through creation. să Pure intri love. în divinitatea care ești tu și de acolo să trimiți iubire pură în toate straturile creației. And the other meditation, taking time just to unzip and just re-familiarize yourself with your true nature, re-identify with the body of light as the true nature. Și cealaltă meditație simplă în care să te reidentifici, să petrești timp să te reidentifici cu adevărata ta esență și natura ta divină. But we have another one tomorrow. Dar mai avem încă una mâine. All current to 2015. Este modernă pentru 2015. It's still 15. E 2015. Yeah, and I think you'll find that if you like it simple, that these meditations we're sharing this weekend, they're not in our books as yet, but you'll find them very life-transforming. Și dacă vă plac lucrurile simple, aceste meditații încă nu sunt în cărțile noastre, dar o să descoperiți că schimbă repede viața. But I know that many of you also have ways of meditating you love. Știu că mulți alții aveți alte moduri de a medita care vă plac. Is there anyone who wants to ask Rev? Yes. Mai vrea cineva să întrebe ceva? Mi-aș dori să înțeleg, în ce măsură karma ne limitează posibilitatea de a evolua, de a dezvolta aceste capacități sau nu? I would like to understand this, to what degree karma limits these capacities and the way we can access and evolve. Okay. Do you want some good news? Vrei vești bune? Those of you who were with me, you know this before. Ați mai fost cu mine, știți deja? You know, at the end of 2012, there was some magic happening. La final de 2012 s-a întâmplat ceva magic. And it applies to everybody at that time who have committed in their heart to live a life that's beneficial for humanity. Și se aplică la toți oamenii care la acea vreme își angajaseră inimile să trăiască o viață benefică pentru umanitate. We asked you before how many of you have committed your life to pure-hearted service, and some of you put your hands up, others were shy, others maybe you haven't. V-am întrebat deja, câți dintre voi deja v-ați dedicat viețile ca să aveți serviciu dezinteresat. Unii ați ridicat mâinile, alții ați fost timizi, alții poate că n-ați făcut-o. But beyond that, I know that many of you have decided that you want your presence in the world to hopefully be more inspirational and more uplifting and rather so self-absorbed. Dar știu că, dincolo de asta, mulți dintre voi vă doriți ca prezența voastră în lume să fie inspirațională și să ridice nivelul de vibrație. So for people who've realized the law of one, that we are all connected, Dincolo de a fi absorbit de ego și pentru toți oamenii care au realizat că suntem toți for conectați. people who've understood that as a system of vibrating energy, everything about you is impacting on the whole. Cei care au înțeles că suntem într-un sistem în care vibrăm și tot ceea ce tu emani impactează totul. And then made the conscious decision that you wanted to make sure your vibration, your radiations was feeding the whole and not creating discordant patterns. Și-au luat angajamentul ca tot ceea ce emană să hrănească întregul și să nu creeze tipare discordante. Then for all of those, Pentru toți aceștia, at the end of 2012, la final de 2012, all the karmic board was wiped clean. tot bagajul karmic s-a curățat. Done. S-a terminat. No more karma. Nu mai avem karma? Do you like that? Vă place asta? Can it be that easy? Poate să fie atât de simplu? If you want it. Dacă vă doriți. Now, if you still want to believe in the restriction of karma, please keep your karma. Acum, dacă vreți în continuare să credeți în restricțiile karmei, vă rog, păstrați-vă karma. But two things were given, two gifts at the end of 2012. Dar două daruri au fost date la final de 2012. One was the wiping of the karmic board, completely clean, new beginning. Unul, că s-a curățat karma.
Now that tabla karmică, un nou început. Now that doesn't mean you haven't been creating new karma since then. Asta nu înseamnă că n-ați făcut altă karmă de atunci. You know, I don't know how busy you have been in the last 2 years creating some new karma. Nu știu cât de ocupați ați fost voi în ultimii 2 ani să vă creați altă karmă. But what is interesting, and the holy ones have always said, Dar ce e interesant și ne spun Sfinții, that there's one way to create no karma, e că e un mod în care să creezi zero karmă. and that's selfless service. Și asta este serviciu dezinteresat. To serve without thought of reward. Fără a te gândi la recompensă. Because when you give selflessly, Pentru că atunci când dai dezinteresat, you're not giving from a point of, oh, I'm doing you a favor, good karma. nu dai din punctul de vedere îți fac un serviciu, karmă bună. That just creates energy imbalance. Asta creează dezechilibru So energetic. the best way to live your life is without thought of reward and to live selflessly serving yourself so you manifest the highest, best version self you can be. Și cel mai bun mod de a trăi viața este să trăiești dincolo de karma, în serviciu dezinteresat, să poți materializa cel mai bun tu care poți fi. The greatest act of self-compassion is to manifest the truth of who you really are, to experience it, align to it. Cel mai mare dar de compasiune de sine este să manifesti într-o ființă adevăratul tu care ești, să manifesti asta. We do have free will and we can play in personality land as much as we want. Deși avem liber arbitru și ne putem juca în tărâmul personalităților cât vrem noi. But we know that's a limited reality. Dar știm că e o realitate limitată. Because our personality is fashioned by our parents, by cultural influences, by education, by what we experience in the external world. Pentru că personalitatea ne e șlefuită de părinți, cultură, educație, tot ce experimentăm în lumea exterioară. But that's not our real self, that's just the human construct. Și nu e adevăratul nostru sine, ci doar un construct uman. And why we're called to meditation over time is so we can let the human construct go and just come back to the truth of that which we really are. Și când suntem chemați în meditație e ca să dăm drumul acestui construct uman și să ne reîntoarcem la adevărata noastră natură. When you identify more with that divine essence beingness that breathes us, Și când te identifici mai mult cu această natură a esenței divine care ne then your respiră, consciousness changes, as you know. conștiința ta se schimbă, așa cum And you știți. see people differently. Și vezi pe oameni diferit. And it goes like this. Și atunci se întâmplă așa. Here I am in Iată-mă. Romania, Iată-mă în România, living as this woman with red hair. trăind sub forma acestei femei cu păr roșcat. Hello, me. Salut eu! How are you? Ce faci? Oh, Oh, ce bine! here I am in Romania, Iată-mă în România, living as this tall trăind ca man. acest bărbat înalt. Hello, me. Ceau eu! How are you? Ce faci? Oh, fabulous. There I am. Fabulos! Iată-mă! Hello, here I am. Aici sunt! Mini-me. Mini eu! Same in essence. Aceeași în esență. Hi, me. Ceau eu! How are you? Cum te simți? As me. Ca mine? Isn't it great? Nu e minunat? Here. Și aici, și aici, și aici, și aici, și aici. And you can see that every human being is a perfect expression of your own Și essence. poți vedea că fiecare ființă umană e o expresie perfectă a propriei tale esențe. So unique. Atât de unică. And why would you want to change anyone? Și de ce ai vrea să schimbi pe I mean, cineva? really. Chiar serios. Every single human is just your own essence expressing differently. Fiecare om este esența ta proprie care se exprimă diferit. Nothing to change. Nu e nimic de schimbat, Just to appreciate. ci doar de apreciat. Here I am, looking very dapper in my checked shirt. Arăt foarte bine în cămașa mea, The care o grey beard. îmi place. Hello, me. Și cu barbă cărută, ceau eu. Oh, and with flaming red hair, always wanted curly red Cu hair. păr roșcat, ca de foc, întotdeauna am dorit roșcat, cârlioțat. There I am, Și iată-mă, with curly red hair. cu păr roșcat, cârlioțat. Lucky me. Ce norocoasă Isn't sunt. it beautiful? Nu așa că e frumos? That we are all just this pure essence nature vibrating, expressing differently. Că suntem toți această esență pură care vibrează și se exprimă diferit. Oh, there I am. Oh, iată-mă. The President of the United States. Președintele SUA. How cool is that? Ce tare!
Wow, there I am as the head of Monsanto, Uite, acolo sunt capătul Monsanto, doing genetic modifications of plant life, care face seeds. modificări genetice în semințele plantelor. It's just me too. Sunt tot eu acolo. Not the human me, Nu eu uman, but the sinele uman, divine me. dar sinele divin. And to see life from that perspective is so interesting. Și să vezi viața din această perspectivă e așa interesant. So, Deci, second gift, al doilea dar, end of 2012. final 2012, What is so interesting, as you know, și e așa interesant, is that every human being at the point of entry into earth, your birth, you know the time of your exit as well. e că fiecare persoană, în momentul în care vine pe pământ, știe și momentul de exit. We know this is part of our pre-birth plan. Știm că e parte din planul dinainte de naștere. We know when we come in, when we're going to complete and leave. Știm când venim, când vom și pleca. Now, that's gone. Asta s-a For schimbat. those who committed your life to serve, Pentru cei care v-ați dedicat viața spre a to make sure your presence here is beneficial to the world, să vă asigurați că aveți o prezență benefică lumii, you no longer have exit times. nu mai aveți dată de ieșire. You can stay as long as you like. Puteți sta cât vreți voi. That's nice, isn't it? E frumos, nu așa? No more contracted time. Nu mai aveți timp contractat. I Nu mai like that. expiră viza. Îmi So place asta. what that means is you can be here for as long as you like. Deci poți să stai aici cât vrei. Then the challenge is, how do you keep a strong, fit, healthy body to serve you for as long as you want to be here to enjoy this life? Provocarea este cum îți menții corpul fizic să fie sănătos și în formă cât de mult timp vrei tu să stai aici să experimentezi viața. When you identify too much with human personality self, you're going to go through the aging and the dying and the diseasing and losing energy and the usual stuff. Când te identifici prea mult cu sinele personalității, cazi din nou în bucla cu moarte, îmbătrânire, când te degradezi. But the more that you unzip, Dar cu cât te desfaci mai mult la fermoare, identify with that part of you, the stronger it becomes, the more energized you are, te identifici cu această parte din tine, devii mai puternic, mai energizat, the younger and more radiant you feel. mai tânăr și mai radios. Isn't that nice? Nu e frumos? And we know it's the same as when you just go into meditation and you spend time in the eternal now. Și știm că e la fel când mergi în meditație și petreci timp în eternul prezent. How many of you have absorbed the teachings of Eckhart Tolle? Câți ați absorbit învățăturile lui Eckhart Tolle? If you haven't, wonderful. Dacă nu, e minunat. Because as you know, when you are fully absorbed in the now moment, Pentru că știți că atunci când ești perfect prezent în momentul prezent, time disappears. timpul dispare. And research has been done Și s-au făcut cercetări. that say you're engaged in something so consuming, De exemplu, ești foarte angajat în ceva care îți consumă like timp. reading a fabulous book. De exemplu, citești o carte And minunată you may look up and 8 hours have gone by. You've been lost in that book. ești absorbit în carte și te uiți, au trecut 8 ore, But it felt like you'd been reading for an hour. dar ai simțit că ai citit doar o oră. Have you had that experience where time Ați disappears trăit experiența în care timpul because dispare you're so present? pentru că ești așa prezent. Research has proven that if you read for 8 hours but it feels like an hour, your body only ages 1 hour. Cercetările demonstrează că dacă tu citești 8 ore și simți că a trecut doar o oră, corpul tău îmbătrânește doar cu o oră. Now what does that tell us? Ce ne spune asta? Be fully present in the moment. Fii total prezent în moment. Be fully engaged with what you're doing. Fii total angajat în ceea ce faci. Be fully present. Fii total prezent. Because how many of you can be moving through life, but your mind isn't even present? You're living in the past or you're living in the future. Căci de câte ori sunteți prezenți în moment, dar mintea voastră nu e acolo, e în trecut sau e în viitor. All the time, yeah? Tot timpul, nu așa? And that's usually when we damage ourselves Și așa ne facem rău nouă or și get exhausted. ne epuizăm.
So two amazing gifts now. Deci două daruri mărețe. Okay, no more karma from 2012 except what you've been creating since. Să aștepți karma în 2012, cu excepția ceea ce ați creat de atunci încoace. And no more triggering of the death process after a certain contracted time. Și nu mai există viza de ieșire, că trebuie să muriți. Then it becomes, well, how long do I want to hang out on this planet? Și atunci aveți opțiunea să vă întrebați cât de mult vreau să mai trăiesc pe planeta We asta. live in the most exciting point in evolution that we have ever been in. Trăim în cel mai minunat moment al evoluției pe care l-am avut până We're acum. going to witness amazing things in the future. Vom observa lucruri uluitoare în The viitor. future of humanity has never been so bright. Viitorul umanității care n-a fost niciodată atât de strălucitor. 95% of what's happening on planet Earth is absolutely fabulous. 95% din tot ce se întâmplă pe planeta acum e fabulos. It doesn't appear that because 95% of mainstream media focus on the 5% that isn't Nu fabulous. arată că e așa pentru că 95% din mass media se concentrează pe aia 5% care nu sunt fabuloși. So we need to see with new eyes. Deci ar trebui să vedem cu alți ochi. Okay, when we ask to see existence through the eyes of our essence, we will see just how fabulous life is on this planet. Să cerem să vedem existența prin ochii esenței și vom vedea cât de fabuloasă e viața pe pământ. When we ask to witness evidence of true unity consciousness, we'll see it. Când cerem să vedem dovezi ale conștiinței unității adevărate, le vom vedea. When we ask to see the good in all, the God in all, we'll see it. Când cerem să vedem binele și pe Dumnezeu în toate, vom vedea asta. When we ask for perfect resolutions to come into all areas of conflict that deliver solutions that are for the highest good of all, we'll see it. Când cerem să avem soluțiile perfecte pentru orice zone de conflict pe care le avem, le vom avea. Because we live in a field of infinite intelligence. Pentru că trăim în câmpul inteligenței infinite, Surrounds us, flows through us. care ne înconjoară și curge prin noi. Isn't that wonderful? Nu e minunat? Yeah. Da. So how long do you want to hang out for? Deci cât de mult timp vreți să mai fiți pe pământ? Kind of party time. E timpul pentru petrecere. It's such an exciting point now. E un punct foarte interesant. All right, any other questions before we have a quick little break? Alte întrebări înainte de o scurtă pauză? Yes. Acolo, da. Când au venit niște lumini, era foarte Dumnezeu. In 2012, what I perceived were some lights that came, and it was a lot of black and golden and purple. Și am întrebat ce... And I asked Deci erau... what that means. Am întrebat Beings of life. și mi s-a spus că este vorba de chakra atenție. I was told that the ascension chakra was open. Many lights, circles in circles. Și cum am venit să te ajut. Și mâinile... It was like telling me I came to help you, and Am întrebat ce înseamnă. the heart opened. M-a speriat puțin acel negru. I was a little bit frightened by the black color. Interpretarea aceasta este chakra ascensiunii deschisă. And I got the explanation that the ascension chakra was open. But before that, I felt a lot of pain in my back. So it's Și unexplainable. acea ființă, așa cum a venit, And that being that came to me was bowing down to me as 2 ani, deci peste un an. As if I needed to do o something. energie 2 years ago, new energy came, de aceeași culoare, same black color and golden. nu, negru și nou. Deci s-a repetat And acea violet. iarăși cu negru. Pe mine iarăși transformă negru. So I was again Dar nu foarte tare. Și am spus, mă las Can we just be quiet and let this beautiful sister share? We'll have a break after this. putem să mai păstrăm puțină liniște, vă rugăm și să lăsăm această soră frumoasă să ne Am împărtășească. crezut că această lumină întunecată să văd ce experiență ne aduce, că nouă ne este pentru negri. Și am spus, mă las.
I was asking what is the experience bringing to me, Frumoasă pentru că ne hrănea pe toți. because we are frightened by the Și black atunci a color, început să curgă prin mine acel negru. and it Noi was obișnuiți să nurturing. lucrăm cu lumină de culori deschise și acel negru înghițea partea întunecată a omenirii. Și prin mine trecea ca printr-un canal. We were Și zic, ce used fac to eu look. acum? Și vedeam. We were being used to only work with bright colors, and I was frightened about the black color. And this black light was actually eating up the darkness of humankind. Eram puțin speriată, dar în același timp absorbeam din cei apropiați și după aceea din mal de persoane spuneam, dați-mi tot ce este și necada. And I started to absorb the darkness around me from people. Și eu așa am fost ghidată să direcționez această. S-a creat o nișă And I was guided spre partea întunecată din centrul galactic. Și a fost extraordinar de plăcut, de măreț, de galactic center. straniu. So it was really Experiența a fost amazing, extraordinară. great and strange, but extraordinary experience. Cum? Când au venit, deci a fost fără lumină. Au And venit now it came without the golden color, only black and purple. Și acum ceea ce primim, că se petrece la un nivel care este vine o energie, deci asta am primit în zilele astea, ieri So I received these days o energie that there's a new energy care coming rearanjează that rearranges cum se cheamă? Genetica. Așa? O rearanjare a genelor la un nivel our impecabil. genes. Deci se lucrează pe gen. Iar acum în meditație, fiind tiparele de energie, ceea ce am primit este o scanare a sistemului nervos. And today I received a scan of the neurological system with yellow light. Asta a fost una și părăteșurile mele. Întrebarea nu este. Okay. If anybody wants to talk to you more about your experiences, they can. Deci dacă vrea cineva să vorbească mai mult cu doamna despre They experiențe, just get poate, restless. pentru că devin neliniștiți. Ceva mai în România mai există pe care nu știu cum. So question is, do we have something in Romania that I don't know how we're going to solve? Fiind o țară foarte religioasă, As we are a very religious country, how can we open the energy field to the Islam înțelegem că ei sunt way? Because we get them as being violent and imposing their religion. Okay, am înțeles întrebarea ta. Răspundem. Okay. You know, we began this morning talking about all the changes, the influxes of new energies right through Europe particularly. Știți că dimineața am început să vorbim despre toate valurile de energie și influxurile de nouă energie care vine prin Europa. I know what you were sharing, that this darkness, there's a dark energy, dark matter that's actually very, very loving. Și știu că ce ai împărtășit tu este despre această energie întunecoasă, materie neagră, care e foarte iubitoare de fapt. Yet our consciousness in countries where we have strong religion can often see darkness as if it's negative forces. Și totuși, inconștiența din anumite țări care sunt foarte religioase vede întunericul ca fiind o forță a răului. The Holy Ones have trained me, as we've said often, to see that everything is God. Dar cei sfinți m-au antrenat pe mine ca să văd că totul e Dumnezeu. Everything is God. Totul e Dumnezeu. Nothing would exist without this divinity. Nimic nu ar exista fără această divinitate. But on a human level, Dar la nivel uman, we have certain programs avem anumite programări and conditioning. și condiționări. And one of the things in higher light science we need to understand Și unul din lucrurile pe care trebuie să le înțelegem în știința that is luminii înalte, so true now. care e foarte adevărat acum, Energy becomes that which we label it. e că energia devine ceea ce noi o denumim să fie. You get it? Ați înțeles? Energy becomes that Energia which we label it. devine ceea ce noi o denumim să fie. In the field of infinite potential, În câmpul posibilităților infinite, as soon as we label an energy flow as being a certain way, it must become it. îndată ce am definit
am denumit un anumit flux de energie să fie ceva anume, el trebuie să devină acest Because lucru. energy sees us as gods in form. Pentru că energia ne vede pe noi ca și Dumnezei în manifestare. Whatever we choose to see things as, it will become. Și orice alegem noi să vedem lucrurile, ele vor deveni așa. Particularly energy. Mai ales energiile. So somebody can be sending a lot of energy you call negative or psychic attack. Deci cineva poate să trimită o grămadă de energie pe care tu o denumești ca fiind negativă sau atac energetic. But if you're in your body of light, Dar dacă tu ești în corpul tău de lumină, with the real experience of the divinity you are, cu experiența reală a divinității care ești, firstly, you're not absorbing energy anyway, you're radiating. în primul rând nu mai absorbe energie, ci radiezi. So for us, the game now is just radiate. Deci pentru noi jocul acum e doar să radiem. Radiate the light you are, radiate the love that you are. Să radiezi lumina și iubirea care ești And let that love transform everything around it that's open for transformation. și lasă iubirea asta să transforme totul din jurul tău care e deschis pe transformare. Don't spend time in judgment Nu petreceți timp în judecată or analysis. This energy is good or that energy is not. sau în analiză. Energia asta e bună, asta nu. And we want to give tomorrow a higher light science view of this. Și mâine vă vom da o perspectivă mai înaltă despre asta. Everything's just membranes. Totul e doar membrane. And that aligns with M theory. Și asta se aliniază cu teoria. And right now, everything's just merging Totul se contopește and blending and harmonizing. și se amestecă și se armonizează acum. But let's say Dar hai să spunem that the degree to which it blends, merges, and harmonizes că măsura în care se amestecă și se armonizează also has to do with our pre-birth plans in a life of service. are de-a face și cu tiparele noastre dinainte de a ne naște cu serviciul Say din I această meet this viață. man here, De exemplu, acest bărbat de aici, and he is vibrating out in that torus pattern of energy. și vibrează în acel tipar toroidal de energie. You know how the energy moves through us in the torus pattern. Știți cum energia se mișcă prin noi în tipar toroidal, ca și o gogoașă. I have my torus pattern Deci eu am sistemul meu toroidal and the light body configuration. și configurația corpurilor de lumină. Now, we connect enough Și ne conectăm to suficient be magnetized together. încât să fim magnetizați împreună. There's some sort of similarity. Există niște similitudini. And so here I am, I find him in my field. Și uite, eu sunt aici, el e în câmpul meu, Okay? But he may have very definite service patterns of energy dar el poate are niște tipare foarte specifice de a that are servi, quite different to mine, care sunt diferite de ale no mele, less important. nu mai puțin And importante. so when we connect, Și când noi ne conectăm, the membranes ping together membranele se adună like a butterfly kiss. ca și sărutul unui flutur, aripelor de fluture. Atât. And that's it. Și atât. Never see each other Nu again. ne mai vedem niciodată. But we've had that butterfly kiss. Dar am avut acel moment de aripi de fluture And what's so beautiful și ce e atât de frumos is here's another one. e că aici e altă persoană. And she's an ambassador of peace for our embassy. Și ea este ambasadoarea păcii pentru ambasada noastră. And our predestiny is to merge membranes to 50% merge. Tiparele noastre predestinate sunt să ne amestecăm membranele la 50%. We're going to go deeper. Și să mergem mai profund And atunci, it's în due to conexiune. our service patterns. Și datorită tiparelor noastre de a servi omenirea. So we'll share together Și vom in a împărtăși much deeper way than a butterfly kiss. în lucruri mult mai profunde decât atingerea aripilor de fluturi. Isn't that nice? Nu e așa că e Now, frumos? we may share for a season or a year or 10 years. Și acum poate avem o experiență comună de un anotimp, un an, 10 ani. Because obviously we've been mesmerized together for a reason. Pentru că, în mod evident, am fost adunate și ne contorim pentru un motiv. Și ne magnetizăm. At some point when the sharing and the merging is complete, Și la un anumit moment, când contopirea și împărtășirile s-au completat, she might question that ea poate își pune and întrebări. say, I'm withdrawing from Și Jasmuheen. spune, mă retrag de la Jasmuheen. I don't know if I connect with her energy Nu anymore. știu dacă mă mai conectez cu energia ei But acum. that's not the right view.
Dar nu e perspectiva corectă When the asta. membranes have merged and blended, you will find yourself magnetized into new patterns of energy. Când membranele s-au contopit suficient și s-a completat potențialul de energie, vei fi atras spre alte tipare energetice. So one of the things we're being asked to let go of is this judgment of, oh, I relate to this person's energy or I don't. Și ce ni se cere să eliberăm e acest tipar de judecată despre cum anume mă combin eu cu energiile acelei persoane sau nu. It's got nothing to do with that. N-are nicio legătură cu You asta. just have a period in life where you're going to merge with certain membranes, and the depth to which you merge is dependent on your pre-agreed service blueprints. Și ai pur și simplu momente în viață în care te contopești cu anumite membrane vibraționale și profunzimea la care te contopești depinde de presetările tale dinainte să te naști. And that's nice. Și asta e frumos. So now in Europe, Deci acum în Europa you're seeing a lot of membranes merging. vezi multe membrane care se And the contopesc. biggest flow of membranes is the flow of migrants. Și cel mai mare flux de membrane e cel al imigranților. And not all of them are going to be blended harmoniously. Și nu toți se vor amesteca în mod armonios. And there are some people in that flow of migrants Și există oameni în acest flux al who imigranților are carrying very disharmonious patterns of energy. care poartă în ei tipare foarte dizarmonioase de energie. They don't have a consciousness of unity consciousness. Și ei n-au conștiința unității. They have a consciousness of disruption. Au o conștiință a întreruperii But you tiparelor. have to be aware of where does true power lie. Dar voi trebuie să fiți conștienți de locul în care stă adevărata It doesn't putere. lie in human constructs. Și ea nu stă în constructele umane, True power lies in the radiation of the very love that brought creation into being. ci în radiația acelei iubiri care a adus creația într-o And ființă. so it's so important we get out of the judgment game and get into the radiation of the pure love energy. Și e important să ieșim din jocul dualității și să intrăm în iubirea pură. Anyone who's open to that love, they'll be magnetized to your field. Și oricine e deschis spre această iubire va fi magnetizat spre câmpul tău. You don't have to save the world. Nu trebuie să spui, You don't have to go looking for people to save. nu trebuie să te duci să cauți oameni pe care să-i salvezi. If anybody's open to the patterns of energy you carry, they'll be magnetized to your field. No effort. Și dacă cineva e deschis spre tiparele de energie pe care tu le porți, va fi magnetizat fără niciun efort spre câmpul tău. But that also means in unity consciousness we hold certain intentions. Dar asta înseamnă în conștiința unimii să menținem anumite intenții, You know, and that is that we exist in mutually beneficial relationship with all. ca să existăm în relații reciproc benefice cu întregul. Because if that's our reality, Căci dacă asta ne este realitatea, then the energy must switch to support that. atunci energia va trebui să se schimbe ca să susțină această Because realitate. energy becomes that which we label. Căci energia se transformă în ceea ce noi o definim să So fie. your headspace Deci, când aveți spațiu, is that every person you connect with, e ca tot you connect in ways that are for the highest good of all. intenția supremă este să aveți un mod de a vă conecta care este binele tuturor, cu fiecare cu care vă întâlniți. All relationships you create Și toate relațiile pe care le creați are mutually beneficial, which is true unity să consciousness, fie reciproc benefice. Asta înseamnă conștiința adevărată a the unității. giving and receiving of Și energy. atunci începi să dăruiești și să primești energie și daruri. I don't know what physical time is. What Nu is știu it? cât e ceasul fizic. Okay. So let's have a 10-15 minute break. Hai să avem pauză de 15 minute, e 4 fără 5, ne întoarcem la 4